S-a întâmplat însă ca micul prinț, după ce mersese multă vreme prin nisip, printre stânci și zăpezi, să descopere în sfârșit un drum. Iar drumurile duc întotdeauna către oameni. "Bună ziua!" spuse el. Era o grădină plină cu trandafiri înfloriți. "Bună ziua!" spuseră trandafirii. Micul prinț îi privi. Semănau toți cu floarea sa. "Cine sunteți?" îi întrebă el uluit. "Suntem trandafiri," spuseră trandafirii. "Aha!" exclamă micul prinț. Și se simți foarte nefericit. Floarea sa îi povestise că era singura din soiul ei în univers și iată că erau 5.000 de flori, toate semănând între ele, într-o singură grădină. "Ar fi foarte jignită," își spuse el, "dacă ar vedea așa ceva. Ar tuși enorm și s-ar preface că moare pentru a scăpa de ridicol. Iar eu aș fi silit să mă prefac o îngrijesc, căci dacă n-aș face așa, s-ar lăsa cu adevărat pradă morții, pentru a mă umili și pe mine." Apoi își mai spuse: "Mă credeam bogat având o floare fără seamăn, iar eu nu posed decât un trandafir obișnuit. Și împreună cu cei 3 vulcani ai mei, care mi-ajung până la genunchi și din care unul e stins, poate pentru totdeauna, toate astea nu fac din mine un mare prinț." Și culcat în iarbă, plânse. Atunci a apărut vulpea. "Bună ziua!" zise vulpea. "Bună ziua!" răspunse politicos micul prinț, care se întoarse, dar nu văzu nimic. "Sunt aici, sub măr." "Cine ești?" spuse micul prinț. "Ești foarte frumoasă." "Eu sunt o vulpe," spuse vulpea. "Vino să te joci cu mine," îi propuse micul prinț. "Sunt atât de trist." "Nu mă pot juca cu tine," zise vulpea. "Nu sunt îmblânzită." Iartă-mă," zise micul prinț. Dar după ce se gândi un pic, adăugă: "Ce înseamnă îmblânzi?" "Nu ești de pe aici," zise vulpea. "Ce cauți?" "Îi caut pe oameni," spuse micul prinț. "Ce înseamnă îmblânzi?" "Oamenii," zise vulpea, "au puști și vânează. E foarte supărător. Mai cresc și găini. E singura lor parte interesantă." "Cauți găini?" "Nu," zise micul prinț. "Caut prieteni." "Ce înseamnă îmblânzi?" "E ceva uitat de multă vreme," zise vulpea. "Asta înseamnă a crea legături." "A crea legături?" "Bineînțeles," zise vulpea. "Tu nu ești deocamdată pentru mine decât un băiețel foarte asemănător cu 100.000 de alți băieței și nu am nevoie de tine. Și nici tu nu ai nevoie de mine. Eu nu sunt pentru tine decât o vulpe asemănătoare cu 100.000 de alte vulpi. Dar, dacă mă îmblânzești, vom avea nevoie unul de celălalt. Tu vei fi pentru mine fără seamăn pe lume. Eu voi fi pentru tine fără seamăn pe lume." "Încep să înțeleg," zise micul prinț. "Există o floare, cred că ea m-a îmblânzit." "E posibil," zise vulpea. "Poți vedea pe Terra tot soiul de lucruri." Nu e de pe Terra," zise micul prinț. Vulpea păru intrigată. "Pe o altă planetă?" "Da." "Există vânători pe planeta aia?" "Nu." "Iată ceva interesant. Dar găini?" "Nu." "Nimic nu e perfect," oftă vulpea. Dar vulpea se întoarse la ideea ei. "Viața mea e monotonă. Eu vânez găinile, vânătorii mă vânează pe mine. Toate găinile seamănă între ele și toți oamenii seamănă între ei, așa că mă cam plictisesc. Dar, dacă mă îmblânzești, viața mea va fi însorită. Voi cunoaște un zgomot de pași care va fi diferit de toate celelalte zgomote. Ceilalți pași mă fac să mă vârt sub pământ. Al tău mă va chema afară din vizuină, ca o muzică. Și apoi uite, vezi acolo lanurile de grâu? Eu nu mănânc pâine. Grâul pentru mine e nefolositor. Lanurile de grâu nu mi-amintesc de nimic și asta e foarte trist. Dar părul tău are culoarea aurului. Va fi minunat pentru mine atunci când mă vei îmblânzi. Grâul, care e auriu, îmi va aminti de tine și îmi va plăcea foșnetul lanurilor de grâu în vânt." Vulpea tăcu și îl privi multă vreme pe micul prinț. "Te rog, îmblânzește-mă,"
spuse ea. Aș vrea, răspunse micul prinț, dar nu prea am timp. Am prieteni de descoperit și multe lucruri de cunoscut. Nu cunoști decât lucrurile pe care le îmblânzești, spuse vulpea. Oamenii nu mai au timp să cunoască nimic. Cumpără lucruri de-a gata de la negustori, dar cum nu există negustori de prieteni, oamenii nu mai au prieteni. Dacă vrei un prieten, îmblânzește-mă. Ce trebuie să fac? Zise micul prinț. Trebuie să ai multă răbdare, răspunse vulpea. Te vei așeza la început ceva mai departe de mine, așa, în iarbă. Mă voi uita la tine cu coada ochiului, iar tu nu vei zice nimic. Limbajul e o sursă de neînțelegeri, dar în fiecare zi te vei putea așeza un pic mai aproape. A doua zi micul prinț se întoarse. Ar fi fost mai bine să te întorci la aceeași oră, spuse vulpea. Dacă vii de pildă la 4 după amiază, încă de la 3 am să fiu fericită. Cu cât ora va înainta, cu atât eu mă voi simți mai fericită. La ora 4 deja mă voi agita și mă voi neliniști. Voi descoperi prețul fericirii. Dar dacă vii oricând, nu voi ști niciodată la ce oră să-mi împodobesc inima. E nevoie de un ritual. Ce e un ritual? Întrebă micul prinț. Și asta e ceva de mult uitat, zise vulpea. E ceea ce face ca o zi să fie diferită de celelalte zile, o oră de celelalte ore. Există un ritual de pildă la vânătorii mei. Dansează joia cu fetele din sat. Atunci joia e o zi minunată. Mă duc să mă plimb până la vie. Dacă vânătorii ar dansa oricând, zilele ar semăna între ele, iar eu n-aș mai avea vacanță. Astfel, micul prinț îmblânzi vulpea. Iar când ora plecării era aproape, zise vulpea, am să plâng. E din vina ta, spuse micul prinț. Eu nu-ți doream răul, dar tu ai vrut să te îmblânzesc. Desigur, spuse vulpea. Dar ai să plângi, zise micul prinț. Desigur, spuse vulpea. Atunci nu câștigi nimic. Ba câștig, zise vulpea, datorită culorii grâului. Apoi adăugă, du-te să mai vezi odată trandafirii. Ai să înțelegi că al tău e fără seamăn pe lume. Ai să te întorci să-ți iei rămas bun și am să-ți dăruiesc un secret. Micul prinț se duse să vadă trandafirii. Nu semănați deloc cu trandafirul meu. Nu sunteți încă nimic, le spuse el. Nimeni nu v-a îmblânzit și nici voi n-ați îmblânzit pe nimeni. Sunteți la fel cum era vulpea mea. Nu era decât o vulpe asemănătoare cu 100.000 de alte vulpi. Dar mi-am făcut o prietenă, iar acum e fără seamăn pe lume. Iar florile de trandafiri erau foarte stingherite. Sunteți frumoase, dar sunteți reci, le mai spuse el. Nu poate muri cineva pentru voi. Firește, despre floarea mea de trandafir un trecător obișnuit ar crede că vă seamănă. Dar ea singură e mai importantă decât voi toți, deoarece pe ea am stropit-o, deoarece pe ea am pus-o sub un glob de sticlă, deoarece pe ea am adăpostit-o după un paravan, deoarece ei am omorât-o mizile, în afară de 2-3 pentru fluturi, deoarece pe ea am ascultat-o plângându-se sau lăudându-se, sau uneori chiar tăcând, deoarece e floarea mea de trandafir. Și se întoarse spre vulpe. Adio, zise el. Adio, zise vulpea. Iată secretul meu. E foarte simplu. Nu poți vedea bine decât cu inima. Esențialul e invizibil pentru ochi. Esențialul e invizibil pentru ochi, repetă micul prinț spre a ține minte. Timpul pe care l-ai petrecut cu trandafirul tău este ceea ce face ca trandafirul tău să fie atât de important. Timpul pe care l-am petrecut cu trandafirul meu, zise micul prinț spre a ține minte. Oamenii au uitat acest adevăr, zise vulpea, dar tu nu trebuie să-l uiți. Devii răspunzător pentru totdeauna față de ceea ce ai îmblânzit. Ești răspunzător față de floarea ta de trandafir. Sunt răspunzător față de floarea mea de trandafir, repetă micul prinț spre a ține minte.